Creta albă scârțâia pe tablă în timp ce profesorul Darius Tehrani desena ultima ecuație a teoriei cuantice, când ușa amfiteatrului se sparse cu un zgomot asurzitor. 43 de studenți înghețară în băncile lor, privind cum 6 bărbați în uniforme negre ale gărzii revoluționare năvăliră înăuntru cu armele ridicate. Lumina fluorescentă a sălii de curs părea brusc mai rece, mai tăioasă, reflectându-se în țevile metalice îndreptate spre profesorul care rămăsese cu mâna suspendată în aer, încă ținând bucata de cretă. Mirosul de praf de cretă se amesteca acum cu parfumul acru al fricii, transpirația rece care izbucnise instantaneu pe frunțile studenților. Darius avea 52 de ani. Părul său cărunt era pieptănat cu grijă, iar ochelarii cu ramă subțire îi alunecară pe nas când își întoarse capul spre intruși. Profesore Tehrani, sunteți arestat pentru propagandă creștină și subminarea valorilor islamice ale Republicii, strigă comandantul, un bărbat cu cicatrice adânci pe obraz și ochi negri ca două găuri în univers. Vocea sa răsună în amfiteatru ca tunetul, iar câțiva studenți din primul rând tresăriră vizibil. Darius lăsă încet creta să cadă, producând un sunet sec când atinse podeaua de beton. În acel moment, timpul păru să se dilate, exact cum preda el în cursurile sale despre relativitate. Putea vedea fețele îngrozite ale studenților săi, printre care recunoscu pe Mariam și Reza, doi dintre puținii care știau despre credința sa secretă. Ochii Mariamei se umplură de lacrimi, iar buzele ei formără fără sunet cuvântul nu. Aerul din încăpere deveni greu, aproape palpabil, ca și cum gravitația însăși se intensificase. Colonelul Rashidi pași înainte, cizmele sale grele răsunând ritmic pe podea. Era un bărbat masiv, cu umeri largi și o față care nu trăda nicio emoție umană, doar datoria rece față de regim. Ați crezut că suntem proști, profesor? Că nu vedem ce ascundeți în formulele dumneavoastră? Își scoase un teanc de fotografii din buzunar și le aruncă pe catedră. Erau poze cu tabla din diferite zile, cu ecuații complexe încercuite cu roșu. Vedeți aceste semne? Cruci ascunse în integrale, simboluri creștine în matrici. Ați transformat știința într-un vehicul al blasfemiei. Darius privi fotografiile și aproape că ar fi râs de absurditatea acuzației, dacă situația nu ar fi fost atât de gravă. În ecuațiile sale nu erau decât matematică pură, dar paranoia regimului vedea dușmani chiar și în umbra propriilor temeri. Dacă ai fost vreodată martor la arestarea unui om nevinovat, știi că există un moment de tăcere absolută înainte ca haosul să izbucnească. Acel moment veni acum, când unul dintre gardieni se apropie de Darius cu cătușele. Profesorul ridică mâinile, dar înainte să fie încătușat, privi direct în camerele de supraveghere din colțul amfiteatrului și spuse cu voce clară: adevărul nu poate fi încătușat. Lumina străbate întotdeauna întunericul, chiar dacă ochii noștri sunt prea slabi să o vadă. Cuvintele sale păreau să vibreze în aer, iar pentru o fracțiune de secundă, lumina fluorescentă pâlpâi, creând umbre ciudate pe pereți. Unul dintre gardieni făcu instinctiv un pas înapoi, ca și cum ar fi simțit o prezență invizibilă în încăpere. În timp ce era târât spre ieșire, Darius observă ceva straniu pe tablă. Ecuația pe care tocmai o scrisese părea să strălucească ușor, ca și cum creta ar fi fost fosforescentă. Formula despre dualitatea undă-particulă a luminii pulsa cu o lumină slabă, albăstruie, vizibilă doar din unghiul din care se uita el. Niciunul dintre gardieni nu părea să observe fenomenul, prea ocupați să-și facă datoria cu brutalitate metodică. Dar studenții din primele rânduri o văzură, iar în ochii lor se aprinse o scânteie de uimire amestecată cu teamă sacră. Spune-ne în comentarii dacă ai observat vreodată semne divine în locuri neașteptate, în momente de mare încercare. Când ajunse în pragul ușii, Darius se întoarse o ultimă dată spre studenții săi și șopti: amintiți-vă, lumina are natură duală. Ceea ce pare contradictoriu în fizică este adesea adevărul cel mai profund. Apoi dispăru în coridor, escortat de gardieni, lăsând în urmă un amfiteatru plin de întrebări fără răspuns și o ecuație care continua să strălucească pe tablă cu o lumină pe care știința oficială nu o putea explica. Ce se va întâmpla când va fi forțat să-și nege credința prin propriile sale cunoștințe științifice?
Coridoarele subterane ale Ministerului Informațiilor miroseau a mucegai și frică veche, stratificată în ziduri de-a lungul deceniilor. Darius fu împins într-o cameră fără ferestre, unde lumina albă, crudă, a neonurilor făcea imposibilă distingerea între zi și noapte. Pereții erau acoperiți cu oglinzi, multiplicând la infinit imaginea sa obosită și a celor 3 ofițeri care îl așteptau. Colonelul Rashidi stătea în spatele unui birou metalic, flancat de 2 asistenți care purtau mănuși albe de latex. Pe masă erau împrăștiate sute de fotografii, caiete cu notițe și chiar înregistrări video pe un laptop deschis. Aerul condiționat sufla prea tare, transformând camera într-o peșteră glacială unde respirația se condensa în abur. Darius își frecă încheieturile unde cătușele lăsaseră urme roșii și se pregăti mental pentru interogatoriul care urma să vină, șoptind în gând o rugăciune pe care o învățase de la bunica sa armeană cu 40 de ani în urmă. Profesor Tehrani, știm totul despre dumneavoastră, începu Rashidi, deschizând un dosar gros de cel puțin 300 de pagini. Știm că vă întâlniți în fiecare vineri seara cu un grup de 27 de persoane în subsolul unei clădiri abandonate din cartierul Narmak. Știm că ați botezat personal 11 studenți în ultimele 6 luni. Știm că primiți bani din străinătate, exact 3.500 de euro lunar, prin intermediul unei organizații caritabile false. Fiecare acuzație cădea ca o piatră grea în stomacul lui Darius. Informațiile erau parțial adevărate, dar distorsionate într-un mod care le transforma în crime capitale. Da, se întâlnea cu alți creștini, dar erau doar 15, nu 27. Da, botezase oameni, dar doar 7 și toți fuseseră adulți care ceruseră acest lucru de bunăvoie. Și nu primise niciodată bani din străinătate, trăind doar din salariul său modest de profesor universitar. Unul dintre asistenți împinse spre el o fotografie mărită, aproape absurdă în interpretarea ei. Era o imagine cu tabla din sala de curs, unde ecuația lui Schrödinger era încercuită cu roșu aprins. Vedeți acest simbol psi? Întreba asistentul, un tânăr cu barbă neagră și ochi fanatici. Este litera grecească pentru suflet, pe care o folosiți ca semn secret creștin. Iar aici, în formula pentru energia potențială, ați desenat deliberat o cruce. Darius privi fotografia și nu putu să nu observe ironia situației. Acuzatorii săi vedeau simboluri religioase în cea mai pură matematică, transformând știința într-o conspirație mistică. Dacă te-ai confruntat vreodată cu acuzații false care răstălmăcesc adevărul până devine de nerecunoscut, înțelegi groaza de a nu putea demonstra nevinovăția când realitatea însăși este interpretată împotriva ta. Vreau să vă ofer o șansă, profesor, spuse Rashidi ridicându-se și apropiindu-se de el. Mirosul coloanei sale era înțepător, agresiv, ca o armă chimică. Sunteți un om de știință respectat, cu o reputație internațională. Ar fi o pierdere pentru Iran să vă executăm. Așa că vă propun un târg. Veți demonstra public, științific, folosind toate cunoștințele dumneavoastră de fizică, că miracolele sunt imposibile. Veți arăta că tot ceea ce creștinii numesc minuni sunt doar fenomene naturale neînțelese. Veți distruge, cu propria dumneavoastră expertiză, fundamentul credinței pe care o propovăduiți în secret. Camera păru să se micșoreze în jurul lui Darius, oglinzile reflectând la infinit această propunere monstruoasă. Era ca și cum ar fi fost cerut să-și ucidă propriul suflet cu mâinile sale, să transforme darurile lui Dumnezeu într-o armă împotriva lui. Rashidi continuă savurând fiecare cuvânt. Aveți 24 de ore să vă decideți. Dacă acceptați, veți avea la dispoziție cel mai avansat laborator din țară și o audiență de peste 1000 de oameni, inclusiv toți liderii religioși ai Teheranului. Dacă refuzați, făcu o pauză dramatică și scoase din sertar o fotografie cu familia lui Darius, soția sa Sara și cei 2 copii, David de 19 ani și Estera de 17. Familia dumneavoastră va suferi consecințele trădării pe care ați comis-o față de Republica Islamică. Inima lui Darius se opri pentru o secundă. În acel moment de teroare absolută, lumina din cameră pâlpâi din nou, exact ca în amfiteatru, și pentru o clipă toate oglinzile părură să reflecte nu chipul său, ci o lumină aurie,
caldă, care nu putea veni din neonurile rece ale tavanului. Când gardienii le scortară înapoi în celula sa, o cameră de 3 metri pe 3 metri cu doar o saltea murdară și o găleată în colț, Darius se prăbuși în genunchi. Lacrimi fierbinți îi curgeau pe obraz în timp ce se ruga cu disperare: Doamne, cum pot alege între a te trăda pe tine și a-mi trăda familia? Cum pot folosi darurile pe care mi le-ai dat pentru a nega existența ta? Dar cerul părea mut, iar singurele sunete erau țipetele îndepărtate ale altor prizonieri și picurarea apei printr-o țeavă ruginită. În întunericul celulei își aminti brusc de ceva straniu. În momentul când lumina pâlpâise în camera de interogatoriu, văzuse pentru o fracțiune de secundă, reflectată în ochii lui Rashidi, o teamă primordială, ca și cum colonelul însuși ar fi întrezărit ceva dincolo de înțelegerea sa. Ce se va întâmpla când un om de știință va fi forțat să demonstreze imposibilul? La ora 4 dimineața, când Teheranul încă dormea sub un văl de ceață toxică, Darius fu scos din celulă și urcat într-o dubă neagră fără ferestre. Drumul dură exact 37 de minute, timp în care el număra secundele ca să-și păstreze sănătatea mentală. Când ușile se deschiseră, se află în fața unei clădiri de beton cenușiu, aparent abandonată, în zona industrială a orașului. Dar aparențele înșelau. În subsol se ascundea unul dintre cele mai avansate laboratoare de fizică cuantică din Orientul Mijlociu, un loc despre care nici măcar colegii săi de la universitate nu știau. Aerul rece al dimineții îl izbi ca o palmă, iar mirosul de motorină și metal ruginit îi aminti de fabricile în care lucrase tatăl său înainte de Revoluție. 2 gardieni înarmați îl conduseră prin coridoare întunecate, unde singura lumină venea de la LED-urile verzi ale camerelor de supraveghere care clipeau ca ochii unor monștri mecanici. Liftul coborî 7 etaje sub pământ, iar când ușile se deschiseră, Darius rămase fără suflare. Laboratorul era imens, ocupând un spațiu de cel puțin 2000 de metri pătrați, plin cu echipamente care valorau probabil milioane de dolari. În centru se afla un accelerator de particule circular, cu un diametru de 15 metri, înconjurat de monitoare și computere care zumzăiau ca un roi de albine electronice. Pereții erau căptușiți cu plumb pentru a izola radiațiile, iar tavanul era traversat de țevi groase prin care circulau lichide de răcire. Temperatura era menținută constant la 18 grade Celsius, iar umiditatea era controlată cu precizie de aparate sofisticate. Dar cel mai tulburător lucru era tăcerea. În ciuda tuturor mașinilor, domnea o liniște nefirească, ca și cum însuși aerul ar fi fost înghețat în așteptarea a ceva teribil. Bun venit în proiectul Lumină Întunecată, spuse o voce feminină din spatele său. Darius se întoarse și văzu o femeie în halat alb, cu părul acoperit de un hijab negru și ochelari de protecție pe frunte. Era doctora Nazanin Karimi, o fiziciană pe care o cunoscuse la conferințe internaționale, o minte strălucită care acum slujea regimul. Am pregătit totul conform instrucțiunilor. Veți avea la dispoziție toată puterea de calcul necesară pentru a demonstra că miracolele sunt doar iluzii cognitive și erori de percepție. Experimentul pe care îl veți conduce va fi transmis în direct la Universitatea din Teheran, unde vă așteaptă 1200 de spectatori. În ochii ei, Darius căută un semn de compasiune, de umanitate, dar găsi doar devotament rece față de știință și ideologie. În timp ce examina echipamentul, Darius observă ceva ciudat gravat pe metalul acceleratorului. Simboluri pe care nu le mai văzuse niciodată, semne care păreau mai vechi decât clădirea însăși, poate chiar mai vechi decât civilizația persană. Când atinse unul dintre simboluri, simțe o arsură bruscă în palmă, deși metalul era rece. Ce sunt aceste inscripții? Întrebă, iar doctora Karimi păru brusc neliniștită. Nimeni nu știe exact. Au fost găsite aici când am excavat pentru laborator. Unii spun că sunt scrieri preislamice, alții că sunt doar zgârieturi aleatorii. Dar muncitorii care au construit acest loc, mulți au nebunit sau au dispărut. De aceea îi spunem laboratorul blestemat. Dacă ai simțit vreodată că anumite locuri poartă în ele o energie malefică, o prezență care te face să vrei să fugi, înțelegi atmosfera care domnea în acel spațiu subteran. Rashidi a apărut din umbră, însoțit de 3 clerici musulmani cu turbane albe și bărbile lungi. Aveți 6 ore să pregătiți demonstrația, profesor.
Acești învățați religioși vor supraveghea ca totul să fie conform cu legea islamică și să nu încercați vreo păcăleală. Amintiți-vă, familia dumneavoastră urmărește și ea transmisiunea. Sara, David și Estera vor vedea cum tatăl și soțul lor demonstrează că Dumnezeul în care cred nu există. Mențiunea familiei sale fu ca un cuțit înfipt în inimă. Darius își imagină chipurile lor privind ecranul, văzându-l trădând tot ceea ce îi învățase să creadă. Cum putea să le facă asta? Dar cum putea să nu o facă, știind că viețile lor depindeau de capitularea sa? Rămas singur cu aparatele, Darius începu să introducă datele în computer. Degetele îi tremurau pe tastatură în timp ce scria formule menite să dezmintă existența miracolelor. Dar cu cât lucra mai mult, cu atât descoperea anomalii mai ciudate în calculele sale. Constantele fundamentale ale universului păreau să fluctueze în acest laborator, ca și cum realitatea însăși ar fi mai subțire aici, mai permeabilă. La un moment dat, ecranul computerului afișă spontan o ecuație pe care nu o introdusese el. O formulă care sugera existența a 11 dimensiuni, dintre care una părea să fie dedicată exclusiv conștiinței pure. Șterse rapid ecuația, dar aceasta reapăru, de data aceasta însoțită de un mesaj în aramaică veche. Adevărul nu poate fi șters. Cum era posibil? Cine sau ce interfera cu sistemul și de ce simțea că laboratorul însuși era viu, că îl privea, că aștepta ceva de la el? Cu fiecare oră care trecea, calculele lui Darius deveneau mai ciudate, mai imposibile. Stătea aplecat asupra monitorului principal unde ecuațiile dansau ca niște hieroglife vii, refuzând să se conformeze legilor cunoscute ale fizicii. Era ora 11 dimineața. Mai rămăseseră doar 3 ore până la demonstrația publică, iar el descoperise ceva care îi îngheța sângele în vene. În mijlocul unei formule complexe despre comportamentul fotonilor în câmp electromagnetic, apăruse o constantă pe care nu o introdusese nimeni, exact 3,14 împărțit la 7, rezultând un număr care, tradus în cod binar și apoi în litere ebraice, forma cuvântul Elohim. Mâinile îi tremurau când încercă să șteargă anomalia, dar de fiecare dată când apăsa tasta, numărul reapărea, strălucind ușor pe ecran cu o lumină aurie care nu putea proveni de la monitorul obișnuit. Doctora Karimi se apropie de el, privind peste umăr cu o expresie din ce în ce mai îngrijorată. Ce se întâmplă cu sistemul? De ce nu răspunde comenzilor? Întrebă ea, vocea ei pierzându-și calmul profesional. Darius nu răspunse imediat, fascinat de ceea ce vedea. Ecuațiile începeau să se reorganizeze singure, formând un model matematic pe care nu îl mai întâlnise niciodată. O formulă care părea să descrie nu doar comportamentul materiei, ci însăși natura conștiinței divine. Este ca și cum universul însuși ar încerca să ne spună ceva, șopti el, mai mult pentru sine. Priviți aici. Dacă luăm constanta lui Planck și o înmulțim cu viteza luminii la puterea a patra, apoi împărțim la temperatura absolută a vidului cuantic, obținem exact numărul de versete din Evanghelia după Ioan. Cum este posibil așa ceva? Unul dintre clericii musulmani se apropie, studiind ecranul cu suspiciune. Era Ayatollahul Hosseini, cunoscut pentru interpretările sale stricte ale Coranului și pentru ura sa viscerală față de creștinism. Acestea sunt trucuri, profesor. Încercați să sabotați experimentul. Dar când atinse tastatura pentru a verifica, computerul emise un sunet straniu, ca un cânt gregorian electronic, iar pe toate monitoarele din laborator apăru același mesaj, în farsi, arabă și aramaică. Cel care caută să nege lumina va fi orbit de propria sa întuneric. Temperatura în laborator scăzu brusc cu 10 grade, iar aparatele de măsură începură să înregistreze prezența unor particule necunoscute, particule care păreau să existe simultan în mai multe dimensiuni. Ai simțit vreodată momentul când știința și credința se întâlnesc într-un punct unde logica umană nu mai poate explica ceea ce se întâmplă? Acesta era un astfel de moment. Rashidi intra în laborator aproape alergând. Fața lui de obicei impasibilă, acum deformată de furie. Ce faceți aici? Am primit rapoarte că sistemul se comportă haotic. Transmisiunea începe în 2 ore și avem miniștri, ayatollahii și ambasadori în audiență.
Se apropie de Darius și îl apucă de guler, scuturându-l violent. Dacă încercați să ne faceți de râs, vă jur că familia dumneavoastră va plăti prețul. Sara va fi trimisă în închisoarea Evin, iar copiii... Nu termină fraza, dar amenințarea plutea în aer ca o otravă. Darius se eliberă din strânsoare și se întoarse spre colonel cu o privire pe care nu și-o cunoscuse până atunci. O privire plină de o putere care nu era a lui. Colonele, vă sugerez să priviți cu atenție ce se întâmplă aici. Nu eu controlez aceste fenomene. Ceva mult mai mare decât noi toți a preluat controlul. În acel moment, acceleratorul de particule începu să zumzăie, deși nimeni nu-l pornise. Lumini albastre și violete începură să danseze în interiorul inelului metalic, iar particulele accelerate formau modele care sfidau orice logică științifică. Steaua lui David, crucea, simbolul peștelui creștin, toate apăreau și dispăreau în fracțiuni de secundă, vizibile doar pentru cei care priveau direct în centrul acceleratorului. Darius realiză că formula pe care o descoperise nu era doar o ecuație matematică, ci o cheie, o poartă către ceva ce depășea înțelegerea umană. În calculele sale, constanta gravitațională universală se combina cu numărul de aur și cu frecvența fundamentală a universului pentru a crea o rezonanță care deschidea literalmente o fisură în țesătura realității. Încercând să controleze experimentul care scăpase de sub control, Darius introduse rapid o serie de comenzi în computer, dar în loc să oprească procesul, acestea păreau să-l amplifice. Pe ecranul principal a apărut brusc o imagine imposibilă, propria sa reflecție, dar nu din prezent, ci din viitor, din momentul demonstrației publice. Se vedea pe sine stând în fața a peste 1000 de oameni, cu brațele ridicate, în timp ce din acceleratorul de particule țâșnea o lumină care nu aparținea acestei lumi. Și în acea lumină, pentru o fracțiune de secundă, apăru un chip pe care îl recunoscu din icoanele bunicii sale, chipul blând și plin de compasiune al lui Isus Hristos. Imaginea dispăru la fel de brusc cum apăruse, lăsându-l pe Darius cu certitudinea teribilă că ceea ce urma să se întâmple în următoarele ore avea să schimbe nu doar viața sa, ci poate însă și percepția asupra realității a tuturor celor prezenți. Cum putea să oprească ceea ce părea a fi voința divină manifestată prin știință? Rămas singur în laborator cu doar 3 ore înainte de demonstrație, Darius luă o decizie care putea să-l coste viața. Începu să codifice în algoritmul principal al experimentului cea mai veche rugăciune creștină pe care o știa, Tatăl nostru în aramaică, limba pe care o vorbise însuși Isus. Fiecare cuvânt sfânt deveni o variabilă matematică, fiecare verset o ecuație complexă care se integra perfect în structura programului. Degetele îi dansau pe tastatură cu o viteză supranaturală ca și cum altcineva ar fi ghidat mișcările sale. Prima linie a rugăciunii, avund Bishmaia, deveni o constantă fundamentală care lega energia cinetică de masa în repaus. Netkadash Shmaz se transformă într-o formulă despre natura duală a luminii. Era o simfonie matematică în care știința și credința se împleteau într-un mod pe care nici cel mai mare geniu nu l-ar fi putut concepe singur. Sudoarea îi curgea pe frunte, dar mâinile rămâneau stabile, sigure, ca ale unui chirurg care operează pentru salvarea unei vieți. La ora 1 după amiază, doctora Karimi reveni în laborator și observă imediat modificările din cod. Ce ați făcut? Aceste algoritmi nu erau în protocolul inițial, exclamă ea, apropiindu-se rapid de terminal. Dar când încercă să acceseze sistemul pentru a verifica modificările, ecranul afișă un mesaj în farsiantic. Doar cel cu inima curată poate vedea adevărul. Computerul refuza să-i recunoască amprenta digitală și codul de acces. Profesor Terani, știți că toate modificările sunt monitorizate? Veți fi executat pentru sabotaj. Darius se întoarse spre ea cu o privire plină de o pace inexplicabilă. Doctora Karimi, ceea ce se va întâmpla astăzi depășește orice protocol uman. Am codat în acest experiment nu doar formule științifice, ci însă și esența credinței. Când particulele vor fi accelerate, ele vor rezona cu frecvența fundamentală a creației, frecvența pe care Dumnezeu a folosit-o când a spus să fie lumină. Aceste cuvinte, transformate în cod binar și integrate în inima experimentului, așteptau să fie activate. Și când avea să apese butonul de start, nu știința avea să vorbească, ci însuși glasul eternității.
Amfiteatrul principal al Universității din Teheran fremăta de tensiune când Darius intră escortat de gardieni. 1200 de perechi de ochi se întoarseră spre el, iar murmurele se stinseră instantaneu. În primele rânduri stăteau miniștri în costume negre, ayatolahii cu turbane albe impecabile și generali cu piepturile pline de decorații. În rândurile din mijloc, profesori universitari și oameni de știință, mulți dintre ei foști colegi care acum îl priveau cu un amestec de milă și dezgust. Iar în ultimele rânduri, Darius zări cu inima strânsă câțiva dintre studenții săi creștini, care își riscaseră viețile venind aici. Aerul era greu de parfumul înțepător al trandafirilor persani, amestecați cu mirosul de transpirație anxioasă. Lumina puternică a reflectoarelor televiziunii făcea ca fiecare detaliu să fie vizibil cu o claritate dureroasă, transformând amfiteatrul într-o arenă modernă, unde un om urma să fie sacrificat intelectual în fața națiunii. Pe scenă, acceleratorul de particule fusese transportat și instalat cu o precizie inginerească perfectă. Cablurile groase șerpuiau pe podea ca niște șerpi electrici, conectând mașinăria la generatoarele masive care zumzeiau în culise. Ecrane uriașe fusese montate pe pereți pentru ca toți spectatorii să vadă în detaliu experimentul. Darius observă că aparatura vibra ușor, aproape imperceptibil, ca și cum ar fi fost vie și ar fi respirat în așteptarea momentului activării. Colonelul Rashidi urcă pe scenă și luă microfonul. Stimați invitați, astăzi veți asista la triumful științei asupra superstițiilor. Profesorul Tehrani, fost creștin practicant, va demonstra folosind cele mai avansate cunoștințe de fizică cuantică că miracolele sunt imposibile și că nu există nicio forță supranaturală în univers. Aplauzele oficiale răsunară ca lovituri de ciocan, dar Darius simți în ele o notă de nesiguranță, ca și cum până și cei mai convinși atei ar fi presimțit că ceva neobișnuit urma să se întâmple. Sara și copiii săi fuseseră aduși și așezați într-o lojă specială sub pază armată. Darius îi văzu și inima aproape îi se opri. Sara avea ochii roșii de plâns, David părea împietrit de groază, iar Estera ținea în mână o Biblie mică pe care o strângea la piept. Când privirile lor se întâlniră, Sara articulă fără sunet cuvintele "Te iubesc" și "Dumnezeu să te ierte". Darius simți cum genunchii aproape îi se îndoaie sub greutatea momentului. Cum putea să facă asta în fața familiei sale? Dar apoi își aminti de rugăciunea codificată în sistemul computerului, de formula interzisă care aștepta să fie activată. Poate că Dumnezeu avea un plan pe care niciunul dintre ei nu îl putea înțelege încă. Ați simțit vreodată că sunteți o marionetă în mâinile destinului? Forțați să jucați un rol într-o piesă cosmică a cărei finalitate vă depășește complet? Profesor Tehrani, puteți începe, spuse Rashidi întinzându-i microfonul. Darius se apropie de pupitrul de control cu pași măsurați, simțind greutatea a 1200 de priviri asupra sa. Doamnelor și domnilor, începu el cu voce clară, amplificată de difuzoare. Ceea ce veți vedea astăzi este o demonstrație a puterii științei de a explora limitele realității. Dar vă avertizez, când deschidem porțile către dimensiunile fundamentale ale existenței, nu putem prezice cu exactitate ce vom descoperi. Un murmur de neliniște trecu prin audiență. Ayatollahul Hosseini se ridică furios. Nu ați fost adus aici pentru avertismente mistice, ci pentru a demonstra inexistența miracolelor. Faceți ce vi s-a ordonat sau familia dumneavoastră va suferi consecințele. Darius își puse mâna pe butonul de activare și închise ochii pentru o clipă. În acel moment de tăcere absolută, simți prezența a ceva sau a cuiva lângă el, o căldură care nu venea de la reflectoarele televiziunii. Deschise ochii și pentru o fracțiune de secundă văzu în reflexia ecranului o siluetă luminoasă, care părea să pună mâna peste a sa pe buton.
Nimeni altcineva nu părea să observe fenomenul. Cu un gest hotărât, apăsă butonul, iar acceleratorul de particule se trezi la viață cu un vuiet profund care făcu întreaga clădire să vibreze. Particulele începură să circule cu viteze apropiate de cea a luminii, iar pe ecranele mari începură să apară date și grafice complexe. Dar în spatele cifrelor și formulelor, ceva mult mai profund începea să se manifeste. Pe măsură ce experimentul progresa, temperatura în amfiteatru începu să scadă inexplicabil, iar respirația spectatorilor forma abur vizibil în aer. Luminile pâlpâiră, iar pe ecrane începură să apară interferențe ciudate, imagini care nu făceau parte din programul computerului, simboluri antice, scrieri în limbi moarte și, pentru câteva clipe, chipuri umane care păreau să privească direct din ecran către audiență. Doctora Karimi, care monitoriza experimentul dintr-o cabină laterală, strigă în microfon: "Ceva nu este în regulă. Datele pe care le primim sunt imposibile. Particulele se comportă ca și cum ar fi conștiente." Rashidi se ridică furios, dar înainte să poată spune ceva, acceleratorul emise un puls de lumină albastră care umplu întreaga sală, iar în acel moment toți cei prezenți simțiră pentru o clipă că nu mai sunt în amfiteatru, ci într-un spațiu vast, infinit, unde timpul și spațiul își pierdeau sensul obișnuit. Pe ecranele uriașe din amfiteatru, particulele subatomice începură să formeze modele pe care niciun manual de fizică nu le putea explica. În loc să se miște haotic, așa cum prevăd legile termodinamicii, ele dansau în spirale perfecte care semănau cu iconografia bizantină a îngerilor. Fiecare electron părea să știe exact unde trebuie să fie, fiecare foton urmărea o traiectorie predestinată, ca și cum o inteligență supremă ar fi dirijat simfonia microscopică. Darius privea uluit propriul său experiment, realizând că rugăciunea codificată în algoritm nu doar că funcționa, ci transforma însă și natura materiei. Pe motorul principal, particulele formau acum clar imaginea unei cruci tridimensionale care pulsa cu o lumină aurie, vizibilă pentru toți cei 1200 de spectatori. Murmure de uimire și groază se ridicară din audiență, iar câțiva clerici musulmani se ridicară brusc de pe scaune, incapabili să înțeleagă ce vedeau. "Opriți experimentul imediat!" strigă colonelul Rashidi, năvălind pe scenă cu pistolul scos din toc. Dar când Darius încercă să apese butonul de oprire de urgență, sistemul refuză să răspundă. Pe ecran apăru un mesaj în aramaică, farsi și arabă simultan. Ceea ce Dumnezeu a început, omul nu poate opri. Acceleratorul vibra acum cu o intensitate care făcea ca întreaga clădire să tremure, iar din centrul său începu să emane o lumină albastră verzuie care nu aparținea spectrului electromagnetic cunoscut. "Este imposibil", șopti doctora Karimi în microfon, vocea ei tremurând de teamă sfântă. "Particulele emit o radiație care nu există în tabelul periodic. Computerul înregistrează prezența unor elemente cu număr atomic de peste 300, elemente care nu ar trebui să poată exista în universul nostru." În acel moment de haos cosmic, Darius simți o pace profundă coborând asupra sa. Înțelese că nu mai era stăpânul experimentului, ci doar un martor al unei revelații divine care se desfășura prin intermediul științei. Se întoarse către audiență și vorbi cu o voce care părea amplificată nu de microfoane, ci de ecoul eternității. "Ceea ce vedeți nu este o iluzie sau un truc. Particulele subatomice, cărămizile fundamentale ale realității, răspund la o frecvență pe care știința abia acum o descoperă, frecvența credinței. Când am programat acest experiment, am introdus în el cea mai veche rugăciune a omenirii. Și iată că universul însuși răspunde." Un ayatollah din primul rând căzu în genunchi, lacrimile curgându-i pe față, murmurând: "Am văzut fața lui Allah în lumina aceea. Sau poate era altcineva." Sara și copiii priveau fascinați cum soțul și tatăl lor devenea instrumentul unei minuni moderne. David își șterse lacrimile și șopti către mama sa: "Tata nu ne-a trădat, mamă. El le arată tuturor că Dumnezeu există." Estera strângea și mai tare Biblia la piept, simțind cum paginile păreau să vibreze în rezonanță cu energia emanată de accelerator.
În acel moment, particulele de pe ecrane începură să formeze litere, mai întâi în ebraică, apoi în greacă, apoi în toate limbile pământului. Același mesaj repetat obsesiv. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Ai experimentat vreodată momentul când știința confirmă ceea ce inima ta a știut dintotdeauna? Când ecuațiile reci devin vehiculul unei revelații fierbinți, aceasta era intersecția imposibilă dintre rațiune și credință, manifestată în timp real pentru 1200 de martori. Brusc, acceleratorul emise un puls de energie care străbătu amfiteatrul ca un val invizibil. Fiecare persoană simți pentru o clipă că poate vedea dincolo de realitatea fizică, într-o dimensiune unde timpul nu există și unde toate posibilitățile coexistă simultan. Generalul Morteza, cunoscut pentru ateismul său militant, căzu din scaun tremurând și strigă: "Le văd! Văd toate sufletele pe care le-am ucis! Îmi cer iertare! Doamne, iartă-mă!" Alți oficiali începură să plângă sau să se roage spontan, în timp ce gardienii nu mai știau ce să facă, paralizați între datorie și revelația care le sfâșia conștiința. Particulele continuau dansul lor mistic, formând acum imagini din viața lui Hristos. Nașterea din Betleem, minunile, răstignirea, învierea. Fiecare imagine era compusă din miliarde de particule care se organizau perfect, sfidând toate legile probabilității. Computerul calcula că șansa ca aceste formațiuni să apară aleatoriu era de 1 la 10 la puterea unui trilion, practic 0. Darius realiză că experimentul său nu demonstra inexistența miracolelor, ci dimpotrivă, devenise el însuși cel mai mare miracol științific din istorie. Rashidi încercă să tragă în accelerator, dar gloanțele treceau prin câmpul de energie fără să producă niciun efect, ca și cum ar fi tras într-o fantomă. Disperarea de pe fața colonelului se transformă treptat în resemnare, apoi în ceva ce semăna cu acceptarea. Poate că până și el începea să înțeleagă că se confrunta cu o forță care depășea orice putere umană sau ideologie politică. Aerul din centrul acceleratorului începu să vibreze cu o frecvență pe care ochiul uman o percepe ca pe o distorsiune a spațiului însuși. Mai întâi apăru o linie subțire de lumină albastră aurie, verticală, care părea să taie realitatea în două. Apoi, linia se lărgi, devenind o fisură prin care se întrezărea altceva, un spațiu unde legile fizicii cunoscute nu mai aveau sens. Temperatura în amfiteatru scăzu brusc la minus 10 grade Celsius, iar geamurile începură să se acopere cu cristale de gheață în forme geometrice perfecte, ca și cum însuși frigul ar fi fost sculptat de o mână divină. Darius simți cum inima îi bătea în piept cu puterea unui ciocan, realizând că formula sa interzisă deschisese literalmente o poartă către o altă dimensiune. Prin fisură se vedea un peisaj imposibil, un cer cu 7 sori care străluceau în culori pe care ochiul uman nu le mai văzuse niciodată, munți de cristal care cântau o melodie cosmică și râuri de lumină lichidă care curgeau în sus, sfidând gravitația. Doamne Dumnezeule, ce ai făcut?" strigă doctora Karimi, căzând în genunchi în cabina de control. Aparatele de măsură înregistrau valori care nu aveau sens. Timpul curgea în 3 direcții diferite simultan. Masa particulelor fluctua între 0 și infinit, iar constanta gravitațională se schimba la fiecare nanosecundă. Prin fisura din realitate începu să pătrundă o lumină diferită de orice cunoscuse omenirea. O lumină care nu orbea, ci dimpotrivă părea să vindece orbirea spirituală. Cei care priveau direct în ea simțeau cum toate minciunile pe care și le spuseseră vreodată se topeau ca zăpada în fața soarelui. Ayatollahul Hosseini se ridică tremurând și strigă: "Văd! Pentru prima dată în viața mea, văd cu adevărat! Toate învățăturile mele erau incomplete. Există mai mult, infinit mai mult decât am înțeles noi." În acel moment de revelație cosmică, prin fisură trecut ceva sau cineva. Nu era o formă fizică, ci o prezență care umplu instantaneu întregul amfiteatru cu o iubire atât de intensă, încât mulți dintre cei prezenți începură să plângă fără să înțeleagă de ce. Era ca și cum toate durerile, toate rănile, toată ura acumulată de-a lungul vieților lor ar fi fost spălate dintr-o dată. Sara îl îmbrățișa pe David și pe Estera, șoptind: "Simțiți? Este el. Este prezența pe care tata a căutat-o toată viața în ecuațiile sale."
Generalul Morteza își smulse decorațiile de pe piept și le aruncă pe jos, strigând: Nu mai pot sluji minciuna când adevărul stă în fața mea. Ați simțit vreodată momentul când toate măștile cad, când toate pretențiile se evaporă și rămâneți față în față cu esența pură a existenței? Acesta era acel moment pentru fiecare suflet din amfiteatru. Rashidi încercă să fugă, dar picioarele refuzau să-l asculte. Sta înghețat în mijlocul scenei, privind cum realitatea pe care o slujise cu fanatism se destrăma în fața ochilor. Profesore Tegrani, șopti el cu o voce spartă, nerecunoscută, ce este această lumină? De ce simt că mă cunoaște, că vede toate crimele mele și totuși nu mă condamnă, ci mă cheamă? Darius se apropie de el punându-i o mână pe umăr. Aceasta este lumina pe care ați încercat să o stingeți, colonele. Dar lumina adevărată nu poate fi stinsă, doar ascunsă temporar. Ea străbate întotdeauna întunericul, chiar dacă ochii noștri sunt prea slabi sau prea orbiți de ură ca să o vadă. Fisura continua să se lărgească, iar prin ea începură să apară imagini din alte realități, alte posibilități cuantice. Într-una, Iranul era o țară liberă unde creștinii și musulmanii se rugau împreună. În alta, Darius predă într-o universitate unde știința și credința nu erau un conflict, ci în armonie perfectă. În fiecare realitate alternativă, constanta era aceeași: lumina care unea toate dimensiunile, toate timpurile, toate sufletele, într-o sinfonie cosmică de iubire absolută. Computerul afișă un ultim mesaj înainte ca toate circuitele să se ardă de intensitatea energiei. Experimentul reușit. Ipoteza confirmată. Dumnezeu există în fiecare particulă a universului. Brusc, unul dintre cei 7 sori din lumea de dincolo de fisură începu să se miște spre deschizătură, crescând în intensitate. Nu era un soare fizic, ci o concentrare de conștiință pură, de iubire cristalizată în lumină. Toți cei prezenți înțeleseră instinctiv că erau pe punctul de a fi martori la ceva care depășea orice experiență umană anterioară. Ceva care avea să schimbe nu doar viețile lor individuale, ci poate însă și traiectoria civilizației umane. Darius își ridică brațele și strigă: Nu vă temeți! Ceea ce vine nu este distrugere, ci transfigurare. Pregătiți-vă să întâlniți adevărul suprem pe care inimile noastre l-au căutat din totdeauna. Fisura pulsa acum ca o inimă cosmică, iar lumina care emana din ea transforma tot ce atingea, inclusiv sufletele celor mai împietriți dintre spectatori. Lumina care trecu prin fisură nu mai era doar lumină, ci conștiință pură care pătrundea în mintea fiecărui om prezent. Pentru 30 de secunde care părură o eternitate, toți cei 1200 de oameni din amfiteatru văzură simultan toate posibilitățile cuantice ale existenței lor. Fiecare decizie pe care o luaseră vreodată se desfășura în fața ochilor lor ca un arbore cu infinite ramuri, fiecare ramură ducând către o realitate diferită. Darius văzu momentul când în urmă cu 25 de ani alesese să studieze fizica în loc de teologie și cum această decizie l-adusese exact în acest punct să demonstreze existența lui Dumnezeu prin știință. Sara a văzut toate momentele când își îndoise soțul și cum credința ei șovăielnică se transforma acum într-o certitudine de diamant. Colonelul Rashidi văzut toate sufletele pe care le distrusese în numele ideologiei și cum fiecare dintre ele îl ierta acum din lumina aceea imposibilă. Tatăl nostru care ești în ceruri, început Darius să rostească cu voce tare și cuvintele sale fură preluate spontan de sute de voci, în farsi, în arabă, în armeană, în toate limbile pe care le vorbeau cei prezenți. Rugăciunea pe care o codificase în experiment rezona acum cu fiecare atom din amfiteatru, transformând spațiul într-o catedrală cuantică, unde știința și credința fuzionau într-o simfonie perfectă. Particulele din accelerator formară imaginea unui copac imens, ale cărui rădăcini pătrundeau în toate dimensiunile, iar în frunzele sale străluceau toate stelele universului. Acesta este arborele vieții, șopti doctora Karimi cu lacrimi și roini pe față.
Formula pe care ați descoperit-o nu demonstrează doar existența lui Dumnezeu, ci arată că El este țesătura însăși a realității. În acel moment de revelație absolută, Estera se ridică din locul său și începu să cânte cu o voce pe care nimeni nu i-o cunoscuse până atunci. O voce care părea să vină din însuși centrul creației. Cânta un imn în aramaică, pe care îl învățase de la bunica lui Darius, aceeași bunică care îi dăruise crucea pe care o ținea acum în palmă. Vocea ei se împleti cu vibrația particulelor, creând o rezonanță care făcu ca fisura să pulseze în ritmul unei inimi cosmice. Gardienii care o păzeau căzură în genunchi, copleșiți de frumusețea absolută a momentului. Ați experimentat vreodată clipa când toate fragmentele vieții voastre se unesc într-un mozaic perfect? Când înțelegeți că fiecare durere, fiecare încercare a avut un scop divin? Pentru toți cei prezenți, acesta era acel moment de epifanie totală. Ayatollahul Hosseini se ridică tremurând și se apropie de Darius. În ochii săi nu mai era fanatism, ci o lumină nouă, o înțelegere care transcendea toate dogmele. Profesor Tehrani, iertați-mă, am petrecut o viață întreagă studiind textele sacre, dar abia acum înțeleg că Dumnezeul pe care îl căutam în cuvinte trăiește în fiecare particulă a universului. Creștinii voștri și musulmanii noștri, toți ne închinăm aceleiași lumini, doar că o numim diferit. Se întoarse către audiență și strigă: frații mei, am fost orbi. Acest om nu a blasfemiat, ci ne-a arătat calea către adevăratul tauhid, unitatea divină care include toată creația. Acceleratorul emise un ultim puls de energie, iar fisura a început să vibreze cu o intensitate care amenința să rupă definitiv bariera dintre dimensiuni. Darius înțelese că momentul critic se apropia. Dacă fisura se deschidea complet, energia eliberată ar fi putut distruge nu doar amfiteatrul, ci întregul Teheran. Dar dacă o închidea acum, revelația ar rămâne incompletă, iar mulți dintre cei prezenți ar putea interpreta totul ca o halucinație colectivă. Se întoarse către familie sa și văzu în ochii lor încredere totală. Sara îi făcu semn să continue, iar David și Estera se țineau de mâini, radiind o pace pe care nu o avuseseră niciodată înainte. Trebuie să facem o alegere, spuse Darius către toți cei prezenți. Putem închide această poartă și ne putem întoarce la viețile noastre de dinainte, pretinzând că nu am văzut ceea ce am văzut. Sau putem face ultimul pas. Putem permite luminii să ne transforme complet, acceptând că după aceasta nimic nu va mai fi la fel. Dar vă avertizez, transformarea completă înseamnă moartea vechiului nostru eu. Cine este pregătit să moară pentru a renaște? Un moment de tăcere absolută cuprinse amfiteatrul. Apoi, unul câte unul, oamenii începură să se ridice în picioare. Primul fu generalul Morteza, apoi doctora Karimi, apoi chiar și colonelul Rashidi. În câteva minute, toți cei 1200 de oameni stăteau în picioare cu brațele ridicate spre fisura de lumină, acceptând transformarea supremă care urma să vină. Fisura se închise brusc cu un sunet ca de tunet înfundat, dar transformarea era deja ireversibilă. În amfiteatru domnea o tăcere sfântă, întreruptă doar de plânsul încet al celor care fuseseră atinși de lumina divină. Colonelul Rashidi fu primul care rupse tăcerea, căzând în genunchi în fața lui Darius cu lacrimi șiroind pe obrazul său aspru. Profesore, am văzut toate crimele mele reflectate în acea lumină. Și totuși, în loc de condamnare, am simțit doar iertare. Cum este posibil să fiu iertat după tot răul pe care l-am făcut? Își scoase pistolul și l-aruncă departe, apoi își rupse însemnele militare. Nu mai pot sluji întunericul după ce am văzut lumina. Vă rog, învățați-mă să mă rog așa cum vă rugați voi, creștinii. În următoarele minute, peste 300 de persoane din audiență făcură același gest, cerând botezul și renunțând public la vechile lor credințe militante. Ayatollahul Hosseini urcă pe scenă cu pași tremurânzi și luă microfonul. Vocea sa, care de obicei tuna împotriva creștinilor, era acum blândă ca a unui copil.
frații și surorile mele, ceea ce am văzut astăzi depășește orice text religios, orice dogmă, orice interpretare umană. Am văzut cu ochii mei că Dumnezeul creștinilor și Dumnezeul nostru este același Dumnezeu, manifestat în fiecare particulă a Universului. Profesorul Tehrani nu a blasfemiat, ci ne-a arătat calea către adevărata unitate divină. Se întoarse către camerele de televiziune care încă transmiteau. Către toți cei care ne privesc, nu mai persecutați creștinii. Ei sunt frații noștri în lumină și lumina pe care o poartă este aceeași care străbate și inimile noastre musulmane. Generalul Morteza se ridică din genunchi unde zăcuse prosternat și merse spre familia lui Darius. Cu mâinile tremurânde, desfăcu cătușele care îi țineau pe Sara, David și Estera. Sunteți liberi. Toți creștinii din Iran vor fi liberi de astăzi. Voi folosi toată puterea mea militară pentru a proteja, nu pentru a persecuta. Se întoarse către subordonații săi și ordonă: eliberați imediat toți prizonierii creștini din închisorile noastre. Returnați toate bisericile confiscate. Aceasta este noua mea misiune sacră. Gardienii, mulți dintre ei încă în stare de șoc după revelația cuantică, începură să execute ordinele cu o grabă pe care nu o arătaseră niciodată când fusese vorba de persecuție. Darius îmbrățișă familia sa pentru prima dată după zile de coșmar. Sara îi șopti la ureche: ai reușit, dragul meu. Ai transformat știința într-o predică mai puternică decât orice cuvânt. David și Estera se alăturară îmbrățișării formând un cerc de iubire în mijlocul haosului sacru care cuprinsese amfiteatrul. Doctora Karimi se apropie de ei ținând în mână rămășițele arse ale manualelor de fizică oficiale. Profesor Tehrani, tot ce am învățat despre univers era incomplet. Formula pe care ați descoperit-o, acea rugăciune transformată în matematică, va revoluționa nu doar fizica, ci însuși modul în care înțelegem relația dintre știință și spiritualitate. Vreau să învăț de la dumneavoastră nu doar fizică, ci și credință. În zilele care urmără, evenimentul din amfiteatru deveni cunoscut ca miracolul cuantic din Teheran. Deși autoritățile încercară să șteargă toate înregistrările, mii de martori oculari răspândiră vestea în tot Iranul și apoi în întreaga lume. Bisericile subterane ieșiră la lumină, iar pentru prima dată în decenii, clopotele răsunară liber în Teheran. Rashidi, acum botezat cu numele creștin Pavel, deveni cel mai aprig apărător al libertății religioase, folosindu-și cunoașterea sistemului pentru a demonta aparatul de persecuție din interior. Transformarea sa fu atât de radicală încât mulți îl numeau Saul din Teheran. Vă întreb, dragi prieteni care citiți această mărturie, ați crezut vreodată că știința și credința sunt inamice? Iată dovada vie că ele sunt două fețe ale aceluiași adevăr divin. Darius fu eliberat nu doar din captivitate, ci și numit director al unui nou institut de cercetare, unde fizica cuantică și teologia lucrau împreună pentru a explora misterele creației. Experimentul său nu fu niciodată reprodus exact, pentru că, după cum explică el însuși, miracolele nu sunt experimente repetabile. Ele sunt momente unice când Dumnezeu alege să își arate fața prin mijloacele pe care le înțelegem. Acceleratorul de particule fu transformat într-un monument al reconcilierii, iar pe placa comemorativă fu gravat versetul: și veți cunoaște adevărul, iar adevărul vă va face liberi. Familia Tehrani continuă să trăiască în Teheran, nu mai în ascunzătoare, ci ca martori vii ai puterii transformatoare a credinței manifestate prin știință. Iar în fiecare duminică, în biserica care funcționează acum legal în centrul orașului, fostul colonel Rashidi și fostul Ayatollah Hosseini stau unul lângă altul, doi bărbați transformați pentru totdeauna de lumina care străbate toate barierele umane. Dacă această mărturie te-a mișcat, nu uita să lași un comentariu mai jos. Spune-ne cum te-a afectat povestea și dacă ai cunoscut vreodată o situație în care credința a făcut diferența. Abonează-te la canalul nostru pentru mai multe povești despre oameni care au găsit lumina în cea mai profund întuneric.